Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou video, un video mai trist, deoarece vreau să fac acest videoclip pentru că vând caprele, nu știu cui o să le vând. Dacă doriți să le cumpărați, o să las în descriere prețul, cine dorește. Amândouă, o să zic și acum prețul. Amândouă costă 600 de lei, prețul negociabil. Capra este foarte bună de lapte. După cum puteți vedea, ea acum este subtă și este abia ora 4. Și trebuie să mă lăsați puțin să vă arăt ugerul ei. Și este subtă de iadă. Uitați, aici ce uger mare are. Ia uitați. Uitați aici ugerul. Este foarte frumos. Uitați. Nu avem că este bolnavă sau ceva. Avem pentru că, după cum puteți vedea, am aici vecini, blocurile, acolo am o altă casă, aici o altă casă. Capra face gălăgie, miroase, a venit căldura și cine are posibilitatea să crească, mi-aș dori foarte tare și îmi pare foarte rău și nu mi-aș fi dorit să fac acest videoclip niciodată, dar n-am încotro. Le-am legat acum ca să pot să vi le prezint mai bine. Țâca, ieduța are 3 luni, este înțărcată deja, nu mai suge lapte. Adică eu o mai las să mai sugă, dar ea nu mai suge decât foarte puțin. Și nu este nicio problemă dacă doriți le dau și separat. Uitați, capra și scăpat la cât de bine am legat-o. Dacă doriți le dau și separat, adică capra și iada separat, dar aș prefera să le dau împreună la același om sau cui le voi da, ca să nu sufere una după alta. Îmi pare foarte rău. Caprele sunt foarte blânde, foarte frumoase, după cum puteți vedea. Da. Chiar nu vreau să fac acest videoclip niciodată, dar nu am încotro. Uitați și țâca este foarte bună de lapte. Cât de micuță este și uitați ce țâțiși formate are. Asta că nu se vede bine. Dar totuși, pentru vârsta ei, uitați de frumoase sunt. Stella nu este învățată legată înăuntru și de asta face așa. Uitați-le. Cam acesta a fost și videoclipul. O să fac un videoclip după ce le vând, pentru că o să le pun și pe OLX și o să le pun și pe Facebook. Chiar nu vreau să ajung să fac acest lucru, dar n-am încotro și fac și gălăgie. Nu este neapărat de miros cât este de gălăgie, pentru că becul e foarte tare. Sunt foarte jucăuși, mai ales țâca care al alerga într-una. Acum o să le lăsăm și pe ele liber, stați așa. E mai greu cu o singură mână. Să le vedeți. Da, nu prea pot să o las să o desleg pe Stella. Stella dă undeva, cred că în plină lactația se dea undeva la 2 litri jumate la zi. Acum dă cam 2 litri la zi. Iau eu și mai suge și ea dacă am câte jumătate de litru. Dar când nu o să mai sugă ea, dă absolut deloc, cam 2 litri jumate. Și da, Stella are și clopot și uitați aici, are un clopot, se audă destul de bine. Țâca are decât o curelușă albastră, pentru că la cabinetul veterinar de unde am luat-o nu mai avea o altă culoare. Toată pe țâca slobodă. Nu duc în altă parte comenzile, nu o duc în altă parte. Cine dorește să o ia,
să vină să o ia. Opa, a căzut tabla. Da, cine dorește să o ia, o să vină să o ia direct de acasă, dacă are posibilitatea. Și da, cam acesta a fost și video de astăzi. V-am spus, după ce o să le vând, o să mai fac un videoclip cu restul animalelor, pentru că am foarte multe noutăți. Și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Am fost Bogdan și ne vedem data viitoare. Pa, pa!